Spune-ne acum cum îl percepi, cum îl vezi pe Ianis. Pe Ianis. Un pic agitat, un pic rigid, un pic... îmi pune limite. E ceva de genul, parcă are unele secrete. Așa, îmi pune mâna de la... îmi încrucișează mâinile de sub abdomen în jos. Ceva de genul, acolo n-am voie să mă uit. Are secrete, dacă îl întrebi, are secrete în fizic sau în energetic, față de părinți, față de noi, față de cineva? Secretele interpretez eu, secrete îmi spune mie pentru interpretare, dar de fapt acolo sunt niște lucruri în devenire pe care încă nu vrea să le divulge. Bun, noi am venit chemate de mama lui. Chemate de mama lui și poate și de el, că am înțeles că și el este cel puțin curios și interesat să vadă anumite subiecte referitoare la el. Fiicul lui este curios, el nu este curios, el știe foarte bine ce are de făcut și mama lui este foarte insistentă. Și cine ai zis că e curios? Fizicul. Fizicul lui. Așa, fizicul lui este curios, așa că de aceea noi ne aflăm aici și el ne va spune tot ceea ce își dorește să afle, fără ca noi să forțăm nota într-un fel sau altul. Așa, atât cât poate să înțeleagă. Așa că la acest moment, atât cât poate să înțeleagă și cât este pregătit să... Mentalului, fizicului, că el poate să înțeleagă mai multe decât pot eu să traduc, îmi spune, în energetic. Doar că fizicului e puțin împărțit între ego și mental. Câteodată e o luptă acerbă între cele două, continuă. Da. Am aflat și eu de ceva timp că voi sunteți cei copii, cei tineri, sunteți suflete speciale, ați venit în corp, unii destul de greu, unii de nevoie sau unii de interesați, ca să ridicați frecvența pământului, ca să ajutați celelalte suflete să nu suntem înțeleagă. Suflete speciale, suntem suflete, unele dintre noi, foarte bătrâne, dacă puteți să ne numiți așa, și am stat foarte bine la încărcat. Tocmai ne-am asezonat energia astfel încât în momentul în care venim să se vadă ceva în urma mea, în urma noastră. Da, și noi cei care suntem mai de mult pe pământ în viața asta, tot mental, suntem destul de curioși să vedem cum vă comportați voi, ce capacități aveți, cu ce intenții ați venit, ce ați putea să faceți ca și schimbare în mentalul nostru mai vechi, mai perimat, așa încât suntem destul de deschiși și curioși. Nu ne acceptați schimbările. Nu toți. Da. Majoritatea, spui tu că nu vă acceptăm schimbările? Absolut deloc. Ne îndoctrinați, ne comprimați. Mi-arată așa o energie, ca și când parcă cineva îi pune ai văzut cum arată fundurile alea de sare? E așa mi-arată când a zis comprimat, e ca și când deasupra cea care îi coroană îi comprimă. Sprijiniți sistemul să facă lucrurile astea. Sunteți la fel de vinovați ca și sistemul. În loc să ne sprijiniți, ne forțați să ne unim și să ne integrăm în sistem. Practic ne inhibați toată energia cu care am venit. Da, am aflat și asta. Dar degeaba ați aflat dacă nu schimbați nimic. Voi sunteți mulți, sunteți puțini în raport cu noi. Ce părere aveți vreo șansă să ne determinați până la urmă să înțelegem și să vă sprijinim? Șanse ar fi dacă ne-ați sprijini, dar nu faceți altceva decât să fiți din ce în ce mai curioși. Nu faceți acțiune, nu ne sprijiniți, nu ne ajutați, nu ne ridicați, nu ne lăsați să ne expandăm potențialul. Da.
Așa este, sistemul Deci este... doar curioși și atât. Iar lucrul ăsta în astral a început să deranjeze din ce în ce mai mult. Intrați cu bocanci în energia noastră. Da. Corect, nu pot să te contrazic, pentru că așa este. Așa văd și eu sistemul, așa văd și eu oamenii. Oamenii pot schimba sistemul. Cu cât oamenii sunt mai delăsători, cu atât sistemul crește mai mult. Mi-arată în energie, ca și un balon. Da. Cu cât oamenii comprimă balonul, cu atât balonul se face mai mic. Cu cât oamenii se miră de sistem și se îndepărtează, cu atât balonul respectiv crește mai mult. Da. În concluzie, suntem doar curioși și atât. Sunteți, dar eu spun mai pășleau ce spune el. Tu ai un scop precis pentru care ai venit sau îți mai amintești? Am destule scopuri. Tocmai că mi-am creat mai multe scopuri ca să-mi iasă măcar unul. Primul scop este să fac umanii din jurul meu să poată să mă accepte, să mă tolereze și să mă integreze. Înțeleg că din acest motiv nu prea te înțelegi nici la școală cu sistemul actual. Este nedrept, este corupt, este impregnat de energie negativă. Da. Nu sunt singurul care refuză școala. Neobligați, neforțați, Da. neîndoctrinați. După care vreți să ne reparați. Este un paradox destul de... mi-arată energetic, ca și când se fracturează ceva. Da. Partea ta fizică are niște frici, vrea să înțeleagă de unde vine, de ce îi este frică, în special Din transgenerațional îi vin. La școală am înțeles de ce nu te poți adapta și de ce ai tendința de a intra în conflict cu profesorii și cu copiii, da? Cu tot ce e nedrept intră în conflict, îmi spune. Motivul pentru care nu te poți concentra uneori? Nu-i place să fie forțat să facă lucruri, nu este un motiv anume pentru care nu se poate concentra. Pur și simplu nu-i place să fie forțat să facă ceva, nu-i place să fie obligat, nu-i place să fie direcționat într-un loc sau într-un mod pe care el în sinea lui îl consideră greșit, inadaptabil pentru el. Tocmai de aceea, efectiv, partea subliminală mi-arată ca și când efectiv îi șterge. E ca și când, cum să spun, îmi traduce spiritul meu, e ca și când pleci din dormitor să te duci la bucătărie și te oprești la baie. Pentru că la bucătărie, dacă te duce, iar ai mâncat și ți-ar dăuna lucrul ăsta. Așa mai bine mergi la baie, spală-te pe ochi și întoarce-te înapoi în pat. De ce un conflict deosebit cu profesoara de matematică? Ai mai cunoscut-o, o mai știi de cândva, aveți ceva de clarificat în această viață? E o situație specială? Ea a mai fost profesoară odată. S-au mai cunoscut. E și o tentă de blestem între ei. Dar blestemul ăsta, cum să spun, nu are gardian, este doar energetic între ei doi. El va trebui foarte bine să ajungă să o tolereze, pentru că ea în sinea ei, ea chiar vrea să-l învețe, iar chiar vrea să-și transmită mai departe cunoașterea care o are, doar că el, ținând cont că cunoașterea ei face parte dintr-un sistem impus, îl respinge. O încadrează și pe ea ca pe toți ceilalți. Da, uite, partea ta subliminară ar vrea fizică ar vrea să știe ce profesie ar fi mai benefică pentru tine. Capitan sau mecanic? Acum niciuna. Pe viitor ce? Ai vreo intenție? Are mai multe intenții.
Dar momentan intenția lui trebuie să își activeze plexul solar și inima ca să poată să simtă chemare către așa ceva. Nu are de gând să-i spună nimic, nici măcar compatibilitatea cu meseriile astea două nu îi le dă. Dar mai are o curiozitate mare, relația cu angajata mamei de la farmacie, cu care I-a fost bună, i-a fost ca o mamă. În altă viață, da? Și nu știu dacă are legătură faptul că a fost bună în altă viață, cât au fost la centru de recuperare în energetic împreună. Dacă mă întreb pe mine la cum îmi arată, mai degrabă din subtil au ales să vină pe rând aici. Adică n-aș spune neapărat legătura din altă viață, cât s-au vorbit în energetic să coboare. Asta e mai pregnant. Câte vieți a avut, câte reîncarnări a avut pe pământ? Știi? Are destul, are peste 628, dar nu asta este relevant. Și nu îl încălzește cu nimic, îmi spune. Conștientizare cât are pentru... În energetic mi-arată de 100%, în fizic, pentru mentalul lui mi-arată undeva la 25, maxim 32%, mi-oscilează. E prea proaspăt și neformat în fizic. E proaspăt ieșit din câmpul mamei, dar cum să spun, încă este, adică a ieșit din câmpul mamei, dar încă este amprenta câmpului care îi unește. Iar chestia asta distorsionează puțin. Oricum are o chestie cu împământarea. Adică? Nu prea se împământează. În ghilimele aș spune că e mai mult cu capul în nori. În sinea lui e foarte visător. Cum să spun, cam de la 17 ani încolo îi percepe că o să îi se activeze lui simțurile astea. Acum apar simțurile astea în fizic, mă refer. Astea subtile, știi? Ca și deschidere a percepției subtile. Acum e chestia aia, are foarte multă responsabilitate pe umeri în fizic și a asumat așa chestiile astea bărbătești în fizic. Are energia risipită? Nu. Nu? Vrea să... Cât la sută are energia sufletului la... Are 89. Dar nu-i stăm permanent. Da. Vrea să mai știe ce rol are pisicuța lor în viața lor. Alinare, mângâiere și totodată, cum să spun, preia surplus, îmi spune. Preia surplusul de energie, nu neapărat negativă, cât surplusul ăsta de energie. Ți-am spus, stă foarte prost cu împământarea, de acolo și fumatul. El, ca să poată să se aducă în prezent, el trebuie să fumeze, îl ancorează, îl centrează. Se concentrează la ce face când fumează și atunci adună energie. De acolo și cățelul, de acolo și pisoiul. În momentul când se așează lângă el și îi mângâie, el se aduce în prezent. Nu mai pleacă în subtil. Ar vrea și un câine, zici, că deja se conturează? S-a trezit într-o dimineață zgâriat pe corp și cu vânătăi pe mâini. Și tot îi apărea în vis o umbră mare gri. A fost în niște lupte în astral. A și luat, a și dat. De curând? Adică se duce curent acolo? Se întâmplă frecvent lucrul ăsta. Și nu că se duce într-un anumit loc. Astralul e mare, iar el e la fel de băgăreț. Nu se dă înapoi. Se pare că e mult mai curajos acolo decât în fizic, nu? În fizic e nedescoperit, e mai curajos, în astral nu e de acord cu... Adică e mai în elementul lui înseamnă acolo, nu că e mai curajos. Da, pentru că nu-l suprimă nimeni. E liber, se simte liber.
își trăiește propriile experiențe după capul lui, în sensul că astea sunt semne de întrebare pentru fizic, de ce s-a trezit așa, dar în astral el știe, am intrat într-o luptă, am și luat, am și dat, totul s-a terminat. Adică nu face o tragedie din chestia asta, mamă, că am fost atacat, nu, m-am luptat și am și primit, am și dat, știi? Ultima oară cu cine s-a luptat? Cu de toate, și reptilieni, și demoni, și insecte, și gri, și niște ființe tip păianjen, tip umbre, și îmi arată mai multe, dar nu știu să le spun denumirea în fizic. El cunoaște mai multe tipuri de lumi toate din părțile, astral, da? Toate părțile le cunoaște? Toate părțile subliminale cunoaște lumile din astral, da. Toate interacționează, spune, cu lumile din astral. Și chestia asta este inevitabil, spune. Și toți ne ruptăm? Bineînțeles. Și nu e niciuna care să stea la umbra unui nuc și mi-arată să citească o carte și să servească un ceiuț dintr-o plântuță. Depinde de cum le găsim noi în momentul în care ne conectăm la ele, ca în cazul de față. Dar toate părțile subliminale fac mai multe decât lasă să vedem noi. Și care ar fi scopul lui, de exemplu? Care ar fi motivul pentru care el s-a luptat ultima oară? Unul din motive. De fiecare dată când îi se încarcă perimetru, el sare la luptă. Și de fiecare dată când el trece prin perimetru unei entități și aceasta sare la luptă, nici el nu se dă înapoi și înlături de la luptă. Pentru că el își creează drum. Chiar dacă drumul respectiv trece prin spațiu unei alte entități. Scopul lui e de a trece prin acel spațiu, nu de a rămâne. Dar entității respective, sau sunt anumite entități care sunt la fel de, îmi arată, cum să spun, așa cum ținem noi la spațiile noastre, așa și ele în astral țin la spațiile lor. Și de cele mai multe ori sunt anumite entități sau anumite ființe care îți arată să ocolești, dar dacă ai ocoli, ar trebui să ocolești mai mult. Tocmai de aceea cel mai simplu este să treci prin spațiul respectiv și astfel intervine lupta. Dar reușește să se și relaxeze, să se și odihnească? El doarme mult, îi place să doarmă. Tocmai pentru că călătorește foarte mult în astral și preia destulă energie pe care trebuie să o alchimizeze. Da. În fizic nu mai știe cum să iasă din Matrix. În energetic știe partea lui subliminală? În energetic sunt puține ființe care vor să iasă din Matrix și când vor să iasă din Matrix chiar reușesc. Dar la chestia asta nu poate să răspundă pentru că noi aici în fizic venim cu anumite lecții, nu le ducem la capăt, mi-arată cum ar veni ca un fel de orgoliu, dar nu mi-l numește, spiritul meu nu prea este de acord cu orgoliul ăsta, în sensul că părților subliminale le cam place să le iasă ceea ce își propun. Și tocmai de aceea de fiecare dată pentru ele nu este o problemă faptul că mi-arată că faci un desen, trebuie să rupi foaia și să te apuci să faci altul, iar rupi foaia, iar te apuci să faci altul, iar rupi foaia, schimbi pensulele, schimbi culorile, schimbi astea, adică pentru părțile subliminale e perfect ok. Mai ales că din punctul nostru de vedere, noi care avem un singur corp aici și un fragment sufletesc care experimentează aici, mi se pare destul de complex. În realitate nu este chiar atât de complex pentru că tocmai de aceea există fragmentarea și mai există și partea de suflet care stă lângă spirit și e per total. E foarte complex și e foarte deștept pentru vârsta care o are în fizic. Da, de-abia s-a desprins de câmpul mamei și deja are personalitatea lui. Dar... Bun, ar fi de preferat să-și ajute și corpul fizic și partea mentală. Corpul fizic are treaba lui, iar partea mentală se va forma repetitiv în timp. Partea mentală este conectată la anumite structuri rigide și el trebuie din toate frecvențele care ele oferă matricea, el trebuie să
cu toate structurile lui, trebuie să se unească ca să-și aleagă postul la care se uită. El acum, în partea fizică, este genul care privește, e ca și când privești, mi-arată ca și când privește pe un monitor, dar cum să spun, monitorul respectiv nu are o singură peliculă, gen filme sau știri, sau are monitorul împărțit în 11.000 de cadrane, fiecare cu emisiune într-un colțișor, în cadranul lui, adică el acum privește la mai multe cadrane. El trebuie să-și aleagă din toate cadranele astea o emisiune care îi place, o frecvență care îi place, ca să poată să o deschidă pe aia. Asta va învăța după vârsta de 17 ani. Până atunci face front comun cu mama și cu fata în energetic și au ei niște planuri mai mari. Și-au stabilit de comun acord venirea împreună cu ei sau? Bineînțeles că tot a fost stabilit la nivel energetic. S-au mai întâlnit cu ei în alte vieți? Da, dar se știe lucrul ăsta și se pare foarte plictisitor să repetăm. Bine, el e conștient de faptul că aici pe Terra se fac contracte, se fac înțelegeri la început pentru a ne sprijini, după aia, când nu mai avem nevoie de ele, renunțăm la ele, ne eliberăm și de emoții, de programe mentale, de energii statice, ca să ne ușurăm viața aici, ne deconectăm de anumiți egregori, de anumite câmpuri, de anumite persoane, curățăm cordoanele, facem niște proceduri așa pentru corpul fizic ca să se ușureze, să se simtă mai bine. A văzut la mamă de nenumărate ori făcând chestia asta, dar știe absolut tot, știe inclusiv contractele care le are și pe care le-a semnat. Știe și consecințele unui contract activ, știe și consecințele lipsei unui contract activ într-o matrice devastatoare și de jasă frecvență. Știe mai multe decât spunem și știe mai multe decât poate să relateze pentru limbajul meu verbal ca și traducere. Bun, noi suntem deschiși și dornici să ne informăm, așa că poate să ne spună, chiar dacă noi nu, sau tu nu poți să traduci exact, traduci așa cum înțelegi și este foarte important pentru noi, pentru generația asta veche a noastră, să mai înțelegem câte ceva. Nu prea mai crede că este important, ba chiar este ferm convins că în ultimul timp ne răcim gura de pomană și pierdem energie mai multă decât este cazul. Pentru că umanitatea, și când zice umanitate, nu se referă doar la cei care ascultă astfel de hipnoze, se referă la toată umanitatea și la toate echipele care transmit mesaje din subtil. Este împrăștiere de energie în detrimentul nostru, pentru că cum să spun, îmi arată un film, îmi arată un regizor foarte bun care face filme. Filmele respective, toate care le-a făcut sunt top, unul mai bun ca altul. La un moment dat, pentru simplu fapt că regizorul este atât de bun, orice film scoate el, toți aleargă disperați să vadă filmul. Dar pur și simplu, în momentul, deci toți rămân cu gura căscată când urmăresc filmul, după care au închis televizorul și fiecare își refac, fiecare se întoarce la treaba lui. Reactivitatea, da. La care el spune că nu ăsta este scopul. Orice film are un sâmbure de adevăr, orice informație este venită în realitatea ta pentru a te învăța ceva, pentru a-ți arăta ceva. Atâta timp cât tu doar stai la stadiu de a primi informație fără să o aplici, fără să faci absolut nimic care să-ți schimbe viața, e cum să spun, e ca și când primești niște bani de aur, îi iei, îi bagi sub saltea și tu rămâi la fel de sărac. Pentru că nu te duci să faci nimic cu banii aia ca să poți să-i valorifici într-un fel. Să-i înmulțești, să-i sporești, cum se zice.
nu neapărat să îi înmulțești, cât banii respectivi ar putea să-ți asigure confort pentru toată existența ta în viața respectivă, știi? Deci nu neapărat să te duci să înmulțești banii, cât banii respectivi ți-ar oferi ție un confort dacă te-ai îndura să-i schimbi banii de aur, să-i schimbi în bani, îți dau un exemplu, românești, și să te duci și să-ți umpli beciul, să te duci și să faci ceva cu Ceva ei. pentru tine, nu să-i ții Faptul ascuns. că e pitit la saltea n-are nicio valoare și întrebuințare, corect, este doar energie stagnantă, așa și cu informațiile care le dăm. Faptul că ei și-au informații și le pune undeva într-un sertar și uită de ele și o așteaptă pe următoarea, nu le e de folos cu nimic. Ba mai mult de atât, ne facem rău noi și nu mi-arată doar mie, ție, da, echipelor care fac... La toți care dă astfel de informație, doar și-au împrăștiat energia și atât. Păi bine, și atunci ce să facem? Să stăm așa, să nu mai spunem, să nu mai dăm informații, să nu mai... Acum 100 de ani nu erau niciun fel de astfel de... Erau foarte, foarte puține informații de genul ăsta, dar acum sunt din ce în ce mai multe, cât mai multe persoane au revelații, au informații, culeg informații și le transmit oamenilor care nu ajung, n-au posibilitatea să ajungă la ele. Măcar că suntem într-o perioadă în care măcar îi informăm și după aceea s-ar putea să treacă și la acțiune. Nu e de acord cu absolut nimic din ceea ce spui tu. Adică el doar repeta, nu. Acum 100 de ani matricea altfel acționa asupra lor. Cu cât acum 100 de ani, în momentul în care nu le convenea ceva, tăceau, la un moment dat puneau mâna pe furci și pe sape și pe astea și acționau. Acum 100 de ani erau mai uniți, acum 100 de ani se ajutau unul pe celălalt. Din acum 100 de ani încoace, matricea și entitățile care conduc matricea au observat că ADN-ul uman începe să capete o altă aliură și că se activează într-un anumit fel la nivel de colectiv și tocmai de aceea au început informații din ce în ce mai multe, dar informații de distragere. Asta este diferența. Acum sunt foarte multe informații, dar nici măcar nu se conștientizează faptul că foarte multe astfel de echipe, da, și nu mă rezumă doar la echipe cum este a noastră, inclusiv echipe de televiziuni, inclusiv echipe de reporteri, știi? În foarte multe chestiuni astea, echipe care nici măcar nu sunt echipe umane, sunt pur și simplu animații ale matricei, tocmai ca să distragă. Tocmai de aceea ei când ascultă o informație, fie că este hipnoză ezoterică, fie că este despre un tratament, fie că este o știre la televizor, ei trebuie să-și cunoască foarte bine structurile interne, astfel încât să vadă ce trezește în ei. Pentru că ei, ascultându-și corpul, ei pot să deosebească care este o informație benefică pentru ei, care este o informație distructivă pentru ei. Da, o fac unii, dar probabil că foarte puțini. Dar el, iată, a venit de atâtea ori la reîncarnare. Știa tot ce se întâmplă aici, ritmul în care se evoluează, piedicile. Da, îi place. A venit cu mai mulți sau a venit singur sau... Nu înțelege întrebarea ta cu a venit cu mai mult. A venit cu mai multe suflete sau a venit singur, în primul rând? Când a venit? Ultima viață. Toți singuri, asta nu înțelegi. Am întâlnit informații în care au venit și în grupuri de suflete. Este în grup de suflete, dar a intrat singur, individual. Tu te referi la sora lui, care este într-adevăr uite, sora lui, geamănă. Cum a fost? Da, corect, pentru că misiunea lor, da, una dintre misiunile lor este de a face cerc triunghi cu mama lor pentru mai mult de atât. Lucru care nu are de gând să mi-l spună, dar este ceva semeț, măreț. Dar indiferent că asta cu grupul nu înțelege. Grupul de suflete.
Au vorbit, au aranjat să vină mai mulți în perioada Tot asta? vorbim și aranjăm. Spiritul meu te întreabă, te referi cumva dacă și-a citit... Asta e Bașca. Ia hai să vedem dacă și-a citit, da, programul de viață, da. Oarecum. Deci a fost grăbit și el să vină. S-a uitat peste el. S-a uitat peste el. Uite, noi am aflat de curând că este foarte bine că atunci când venim la reîncarnare să ne citim cu atenție programul de viață. E foarte important. Este o informație importantă. Da, dar s-a mai aflat informațiile astea și când s-a intrat în fizic s-a uitat. Lui nu îi se pare o noutate pentru chestiile astea, pentru că la nivel de suflet se știe, decât că sunt unele care sunt foarte, îmi arată așa cum țâșnesc, așa, ok, mă duc să o fac mai bine. Sau doar apucă și stă și vorbesc între ele. Tu o să fii mamă de data asta, tu o să fii tată, tu o să fii frate, tu o să-mi faci aia, tu o să-mi faci aia, sau uite, eu ți-am făcut aia, acum mi-o faci tu mie să văd și eu cum e. Și nu stă să mai citească și exact, concret ce au scris. Da. Ca și suflet, ca și contract de suflet între ele. Deci, uitarea asta e foarte neplăcută pentru noi după ce ajungem aici, dar asta este mecanismul, asta e jocul, astea sunt regulile. Da, așa ni se pare nouă. Da, când ajungem aici, ni se pare, probabil că acolo este jenant și frustrant, da. Da, dar când venim aici chiar este frustrant, pentru că nu mai știm nimic și vrem să ne amintim și nu reușim, că ne greunează energiile acumulate în corp și programele mentale. Nu. Ne vă uităm prea mult, spune. Își cere exact așa. Dă-mi un exemplu concret. Tu. Zice, hai să nu fie personal. Tu dă-mi un exemplu concret despre o persoană care a aflat toate informațiile, zice, și au fost destule și le-a și schimbat la nivel de acțiune. În corp, în mental? În fizic. În fizic, a aflat informațiile toate. Păi eu bănuiesc că multe persoane nu prea cred informațiile pe care le află, pentru că dacă nu sunt aflate de ei, sunt suspicioși. Și întâlnim zi de zi astfel de persoane care cred, eu știu dacă e adevărat, eu știu dacă e așa, eu știu dacă e așa. Până nu încerci, n-ai de unde să știi, spune el. Și atunci preferă să sară peste ele și să nu experimenteze și să nu... Zice, atunci hai și noi să sărim peste ca să facem pe plac fizicului, zice, și hai. Păi pentru că uităm. Da, în sfârșit ne întoarcem de unde am plecat de fiecare dată. E mai matur decât mă așteptam. Bun, își cunoaște programele, contractele, prietenii astrali, e de acord cu el, e mulțumit. Are foarte mulți prieteni astrali, îmi spune. Unii chiar cu care se luptă destul de des, dar e mai degrabă, cum să spun, îmi arată genul ăla de prietenie. Ai văzut tu prin filme ăștia care se întâlnesc și unul ia așa și îi dă bobârnace în cap? Știi? Și nu-i convine, dar tot îl ia și îl chinuie și după aceea bat palma și pleacă mai departe. Adică inclusiv prieteni din ăștia mi-arată care. Tu te referi, a intervenit spiritul meu acum, așa zis, hai să trecem la lucruri serioase, zice că totul se consumă o energie și nu e ok, zice, să stăm atât. Și a zis, zice, ok, zice, te referi la contracte? Da, contractul pe care sunt de acord să-l destructurez este cel cu Iahve pe baza religiilor și pe baza ritualurilor pe care le-am făcut în trecut în numele doctrinei religioase. Așa, restul nu este de acord pentru că mai are câte ceva de învățat, dar astea le va învăța după vârsta de 20 de ani încolo. Bun, e mare lucru că accepti și ai înțeles că e bine să renunți la contractul ăsta, că e o păcăleală și un fals. Nu este o păcăleală și nu este un fals, le-am învățat și am învățat lecțiile și atâta timp cât contractul respectiv continuă, vor continua să-i aducă asemenea experiențe asemănătoare, iar de lucrul ăsta nu mai are nevoie. Oh, ok. Oh, bun. Deci s-a folosit și el de
Bun exemplu, deci fii atentă. Și mi-am dat seama, deci fii atentă, deci mi-am dat seama de informația asta bombă abia când spiritul mi-a dat ghiont în spate. Deci fii atentă ce informație. Deci și-am învățat lecțiile din contractul respectiv, dar atâta timp cât contractul este valabil, va continua să-i aducă lecția asemănătoare în viața lui. Tocmai de aceea îl destructurează. Super tare este informația asta. Și nu mai vrea să-i aducă lecția asemănătoare, da? Corect. Pentru că se repetă și își consumă energia și obosește și trăiește în van. Corect. O să mai înțeleagă. Da, mă rog, el a înțeles. Nu, eu am înțeles, nu el. Da. Mie mi-a făcut declicul ăsta când a spus spiritul. Și după aceea spiritul mi-a arătat, cum să spun, ok, contractul este pe liber, da? Dar atâta timp cât tu nu ai ars contractul respectiv, e, cum să spun, parcă matricea îți spune în fața ta, conform contractului, cam aceleași lecții cum ar veni. Da. Știi? Punându-ți aceleași lecții, e ca și când dacă nu te întorci cu spatele sau dacă tu nu realizezi, ok, asta e de la contractul respectiv, trecem peste, wow, da, super informație. Foarte bine. Așa, hai să vedem. Deci contractul nu mai are ce să destructureze în afară de ăsta, da? Are ce să destructureze, nu vrea să destructureze altul. Adică moment, nici măcar cu primul om nu vrea să-l destructureze. E conștient, bănuiesc, de ce misiune are, de ce lecție are de învățat, de ce contract Primul om are. e ceva aparte, spune. Nu are de gând, că i-am spus, eu zic, ok, dar nici pe cel de ședere Matrix, și mi-a spus ceva de genul, de ce aș vrea de ce vrea să stai cu chirie undeva și să destructurezi contractul de chiriaș? Și am spus, ok, dacă asta este voința ta, foarte bine. Da. Bun, cu timpul el decide ce să facă. Hai să vedem dacă are... Da, nu, că întâi trebuie să ne uităm, să îl scaneze Amalia, dacă e de acord, în măsura în care este de încă se scot toate cordoanele care duceau, a venit ea, vezi, s-a făcut focul, s-a ars contractul, dar încă în timp ce arde contractul, da, se ard și amprentele contractului respectiv și începe să tragă cordoanele care erau în el și care activau toate chestiile de religie. Din toate timpurile și spațiile, toate situațiile, din toate evenimentele. Erau foarte mult pe chakra gâtului cordoanele respective, pe chakra inimii și pe plexului solar. Deci asta cu plexul solar la fel îl făcea să doarmă foarte mult. Și a recuperat ceva energie de la contractele astea, de la contractul ăsta, nu? Nu. Nu? N-are ce energie să recupereze, că n-avea fragment sufletesc. Doar percep că în momentul în care se scoate spiritul lui, se duce și îi sigilează gaura respectivă și o reface, o reumple și la chakra gâtului, și la chakra inimii, și la chakra plexului solar. Deci o înmulțește cu a lui. Bineînțeles. Dintre-a lui o înmulțește. Înțeleg Iar revenind la bec, spune spiritul meu. Înțeleg că nu i-a plătit. Ok, contractul cu electrica, electrica nu vine să-ți ia lumina pe care ai consumat-o. Bine, hai să facem scanarea, să vedem ce blocaje, ce programe mentale, ce emoții vrea să fricile în creierul reptilian. Acolo este sursa fricilor, dar nu îi aparțin în totalitate, toate sunt preluate după transgenerațional. În mod pregnant acolo este frica de pierdere și frica că nu este suficient de bun. E de acord să o scoată? Da, le scoate. Să o transforme. În ce dorește el? În voință. În voință, în curaj. Nu știu. Nu în curaj, în claritate. În voință și claritate. Îi scoate de la inimă un singur sigiliu
tot așa îi aparținea lui Iahve ăsta. Ok. Super tare. Îl atașa foarte mult de persoanele religioase. Tocmai de aceea el a conștientizat chestia aceasta și făcea tot posibilul în realitate să țină oamenii la distanță, tocmai ca să nu se atașeze. În momentul în care s-a atașat foarte mult, persoana de lângă el a murit. Știi? Fricile astea i-au fost benefice până în punctul ăsta, îmi spune partea lui subliminală. Pentru că dacă nu avea fricile astea atât de pregnante, nu putea să țină oarecum inactiv sigiliul respectiv. Da. Și mai scoate o larvă astrală de la renichiul stâng, din meridianul renichiului stâng. De aici și confuzia care o simțea către planurile de viitor. Intenționează, da? Zi. Intenționează să creeze ceva, am înțeles, cu energia sexuală. Deci are de creat foarte multe și iar mă duce la triunghiul dintre el și sora lui. Bun, mai are vreo emoție de eliminat, de exemplu? Vinovăția și regretul, da, le scoate după peste tot. Frica de necunoscut, nedreptatea, iar o scoate din piept și din gât. Rușine are? Are rușine, dar nu o scoate. Acum spune că mai are puțin de conștientizat la ea, în schimb îi scoate umilința din ochi, din piept, din inimă și din toată zona genitală cu spate cu tot. Și rigiditatea o scoate din mâini, din picioare și din zona inimii. Îndoială are? A avut, mai are, dar nu e cât să vrea să o scoată acum. Regrete are? Le-a scos. M-a scos. Ok. Uite, îi mai scoate nevoia de sacrificiu și asta, cum îi spune, frica de boală după peste tot. Are rezistență la schimbare sau e? Are, dar încă nu este atât de bine formată. Adică pe asta nu o scoate în totalitate, pentru că momentan este inhibată de către autorități. Dar la autorități aici mai intervine și mama și profesorii. Deci are, dar nu o scoate pentru că nu e încă formată. Încă nu este formată pe individ, îmi traduce spiritul meu. Bun. Dacă mai are ceva blocaje, programe mentale, dacă mai are ceva energii vechi stocate pe organe și pe picioare. Da. Pe picioare și asta îl împiedica și să se împământeze, în sensul că îi percep doape în centri energetice ai tălpilor. Da. Ok. Dacă e conectat la egregoare, conștiințe colective, da. Să deconecteze, să-și ia de acolo toată informația, toată energia. Și de la astrale inferioare și de la entități și câmpurile lor, da, e. Bun, și să fie atent că și astea îi îngreunează experiența, să nu se mai conecteze cu ușurință la tot ce se întâmplă în jurul lui, la știri, la societatea și la tot ce nu-i place lui. Media, da. Aia îl conectează foarte, foarte repede pe el. Da, să fie conștient. Și școala. Linii de potențial de suferință are?
Are una pe nedreptate. Poate să o curățe acum, iată. Ca să se simtă liber, să acționeze în jurul lui, să-și atragă oamenii compatibili gândurilor și ideile lui, să-și atragă situații asemănătoare, să-și găsească drumul către realizarea tuturor intențiilor cu care a venit și pe care le consideră el corecte, bune și sănătoase, să-și curețe această linie de potențial de orice impediment, de orice energie grea, de orice influențe ale altora, astfel încât să poată merge pe un drum curat, cu propriile idei, cu propriile concepte și cu puterea lui, libertatea pe care o are, pe care o simte în viitor, de acum încolo. Da. Chemat persoanele din prezent, transgenerațional, să vedem dacă mai e de acord să rămână cu programele preluate de la ei, să se uite și să vadă ce decide să facă, să-și facă procesul de curățare cu toate persoanele, toate cordoanele. Ok. Da. Și aici intervine mama. Mama i-a lucrat. Acum că i-a lucrat în fizic, că i-a lucrat mental, mama i-a lucrat. Dar, în schimb, partea lui subliminală ce-a făcut? De exemplu, la transgenerațional, văd foarte multă informație trimisă de mama, da? Ți-am zis, orică a lucrat mental, orică a lucrat radiestezic, dar văd foarte multă informație stocată și e ca și când, cum să spun, ai văzut în cămara aia când ai o grămadă de gemuri și borcane și borcănașe și tu te duci doar și, ok, acum iau borcanul ăsta. Acum iau borcanul ăsta. Adică el a dat drumul la informații, cum să spun, toată informația e stocată și e, cum să spun, când și când s-a uitat, ok, acum dau drumul la informația asta. Când și când, ok, acum dau drumul la informația asta. Adică n-a lăsat să se ducă fluxul de informații direct. Și e cam dezordine, a? Nu este dezordine, este, cum să spun, adică ceva de genul, ok, ca să nu intre în polemici și în dileme cu mama, pe mama a lăsat-o să se simtă utilă, în schimb partea lui subliminală a strâns informația aici, știi? A stocat-o, n-a refuzat-o, n-a eliminat-o, a stocat-o acolo pentru viitor, pentru când o fi nevoie să o folosească. Ca să o trimită pentru ei. Pe transgeneraționale, înțelegi? Da, direct referi, da. Bun, și atunci ce e de făcut? Ce vrea? Ce alege să facă? O trimite, nu o trimite? E conștient de toată această informație? O trimite, dar nu pe toată. Bun. El spune că, din punctul lui de vedere, el trebuie foarte bine să aleagă informația, pentru că el și-a asumat la nivel de atât de suflet cât și de spirit, și percep că spiritul lui este de acord, și a asumat să repare anumite lucruri. Iar toată informația care a trimis-o mama și toată informația pe care am trimis-o noi către mamă prin transgeneraționalul respectiv, el nu a fost de acord cu toată informația respectivă, pentru că el consideră că mai are anumite lucruri de rezolvat și el de învățat de la ele. Tocmai de aceea acum trimite informații, dar nu trimite pe toată. Uite, de-aia nu e bine să vorbim chiar și nici în numele copiilor când sunt mai mici, pentru că au și ei alegerile lor, au percepțiile lor și știu ce au de făcut, da? Intențiile părinților în fizic de cele mai multe ori sunt foarte ok, dar trebuie să se conștientizeze că la nivel energetic nu prea mai e copil-mamă. La nivel energetic este vorba de egalitate între părți subliminale. Tocmai de aceea, ceea ce nouă ni se pare ok, poate partea subliminală consideră că nu e timpul, nu e cazul sau nu e adecvat pentru momentul respectiv. Și știe, de cele mai multe ori, ele știu mai bine spune.
Sau de cele mai multe ori pot refuza pur și simplu că ele nu sunt de acord și trebuie să acceptăm și chestia asta, îmi spune el. E foarte matur. E foarte interesantă și informația asta, foarte interesantă și e bine că ne-a subliniat chestia asta. Foarte bine, așa e, să luăm aminte. Fiecare cu liberul arbitru, cu personalitatea lui, copil, bătrân, fiecare are sufletul care și spiritul care decid ce să facă. Bun, să-și facă dacă mai are ceva el personal de procese de acceptare, de iertare cu transgeneraționalul, să curețe cordoanele, să se deconecteze, să mai transmită ce dorește să mai transmită, ce mai are de rezolvat cu sufletele pe care le-a întâlnit de-a lungul încarnărilor, că știe ce are de făcut. Da. Cam din ce dimensiune? În ce dimensiune se află ei, aș putea să întreb mai degrabă, spiritul lui? 8. Acum. Da, acum, na, ca o curiozitate. Sunt multe suflete, el cunoaște multe suflete care trăiesc acum în corpul fizic și se află în dimensiunea 8? Destule, da. Doar că tot aceste suflete nu stă foarte mult timp în dimensiunea 8. Da. Și e prima oară când îl văd râzând și spune, dacă toate ar sta în dimensiunea respectivă cu conștiința, e ca și când s-ar dizolva instant anumite programe din fizic, înțelegi? Dar cât timp conștiința noastră este într-o dimensiune și corpul fizic nu este în, cum să mă exprim? În concordanță cu... Corect, în concordanță cu conștiința, e ca și când corpul fizic rămâne în structurile astea de aici, joase. Uite, zilele astea mă gândeam la un aspect apropo de asta. Atunci când suntem cu mintea în dimensiuni înalte și cu corpul acționând în dimensiuni joase, mi s-a părut mie, așa, analizând, că apar problemele de sănătate în corpul fizic. În ce măsură e adevărat? Când trăim cu emoția și cu sufletul și spiritul într-o dimensiune mult mai înaltă decât viața pe pământ, hai să zic așa, pe înțelesul tuturor, viața în corp, acțiunile corpului, adică noi mâncăm tot ce mâncam acum 100 de ani, da? Dar mentalitatea și emoția noastră este mult superioară. Apar boli în corp? Da, okay. Dar spiritul lui spune exact așa, greșit, nu mai mâncați ce se mânca acum 100 de ani. Mai prost, mâncă mai prost, da. Poate ți se pare că mănânci același grâu, dar grâul respectiv nu mai este grâul de acum 100 de ani. Da, exact, și e mai grav. Corect. De aici apar și multe boli și dese, ca să zic așa. Corect. Iar în momentul în care se formează declicul ăsta vibrațional, dar declicul între corpuri, mai degrabă, da? Între conștiință și corpul fizic, e ca și când nu mai e... ok, spiritul meu, mulțumesc. E ca și când legi un garou peste picior, de desubt la genunchi, da? Atâta timp cât tu ai legat garoul respectiv, porțiunea respectivă se negrește. Știi? Da, nu mai comunică cu partea superioară. Corect. Și se îmbolnăvește. Exact, bună comparație. Cam așa ni se întâmplă. Ne mirăm de ce suntem bolnavi de una de alta, pentru că noi continuăm să ne hrănim tot pe principiul vechi, dar vrem să trăim în dimensiunea 5, 6, 7, 8, cu gândul și cu emoția, cu inima, cu sufletul. Și atunci? Tocmai de aceea, dacă nu este garoul respectiv, există, cum să spun, flux continuu, comunicare. Partea de sus alimentează partea de jos. Se formează
cum îi spune, vortexul respectiv circuitul, corect, da. Corect. Se hrănesc toate corect. Dar nu avem altă soluție noi, deocamdată nu există comunicarea asta, pentru că nu avem alimente corespunzătoare dimensiunii 8, 7, nici măcar 5 la ora actuală. Aici mi se pare o mare dilemă la acest moment pe care îl trăim în viață. Spiritul meu a început să râdă și a zis, zice, măcar dar fi singura negativitate pe care o băgați în gură. Adică alimentele, știi? Deci a spus exact așa, măcar de alimentele, da, dar măcar dar fi singura negativitate și lucru nebenefic pe care îl băgați în gură, pe care îl ingerați, pe care îl folosiți. Da, dar pentru că... da, așa. Mai problematic este felul în care gândim și felul în care acționăm. Da, dar să conștientizăm și faptul că atunci când mâncăm alimente de genul ăsta, nu avem cum să gândim și să acționăm într-un mod înalt, la un nivel înalt, într-un mod rafinat, când noi mâncăm mâncare, alimente și energie. Suntem comozi și fuduli, spune. Da. Și spune exact așa, ai casă la țară, de ce stai la oraș, de ce nu te duci să-ți plantezi propriile tale legume? Pentru că în ultima vreme, de exemplu, concret, ultimii ani de ploaie, degeaba mă duc eu acolo, că ploile acide și pline, cu încărcătură toxică și de noxe și de toate, nu mai este naturală, în orice colț al lumii ne-am duce. Scuze. Eu asta am observat în ultimii ani. Spune exact așa, scuze. Vă place tot timpul să vă găsiți scuze. Și să ne văităm. Dar, eu consider că asta e o realitate. Adică îmi spune că este valabil inclusiv pentru mine. Spune că atâta timp cât tu alegi un confort pe care tu îl consideri confort în detrimentul la altceva, știi, pentru că și eu am curte și aș putea să mă duc să-mi pun roșii și cartofi în curte la mine, adică am spațiu, dar totuși mie îmi place să mă duc să-l mănânc de la piață, dar fac chestia asta conștient. Nu, mie mi-a plăcut să fac asta până acum 2 ani, de acum am observat că nu mai am muncit, mi-am paradit corpul fizic. Pentru ce? Nu merită. Pentru că și alea și cele de la piață, adică nu există mare diferență între ele și cele de la piață, să fim serioși. Bun, deci asta era întrebarea mea la care chiar îmi doream răspuns zilele astea, dacă trăim cu o parte în altă dimensiune mai înaltă și cu corpul în celălalt mai jos, n-avem cum să fim sănătoși. Da, oarecum. Spiritul meu nu este de acord, deci da, este în totalitate, parțial un adevăr, dar nu este de acord în totalitate cu lucrul ăsta. Mi-a arătat fracțiune de secundă, dar nu vrea să intre în subiect. Mi-a arătat ceva de genul fracțiune de secundă, este că în momentul în care noi avem alimentul respectiv în mână, da, dacă noi stăm foarte bine la toate celelalte structuri, da, în interiorul nostru, gen corpul nostru fizic este capabil să se vindece singur, dar este capabil să se vindece singur în momentul în care mi arată toate structurile una peste alta care comunică deschis. Înțelegi? Iar dacă noi avem mărul respectiv în mână și noi stăm bine la toate celelalte structuri și noi credem că și dacă nu îl curățăm, dar noi pur și simplu credem că mărul respectiv nu ne afectează, noi și dacă băgăm o travă respectivă în organism, e ca și când organismul imediat o transformă. Știi? Dar trebuie să stăm foarte bine la toate celelalte, în aliniament, îmi spune, trebuie să stați bine în aliniament. Se pare că suntem la momentul procesului de tranziție, deci peste vreo 100 de ani vom reuși să facem și asta toți. Nu, greșit. Planeta nu mai așteaptă 100 de ani. Se încheie ciclul așa repede, fără să ajungem la maxim de evoluție? S-a ajuns deja la maxim. Asta nu înțelegem noi ca să putem să schimbăm ceva. S-a ajuns deja, nu se ajunge, s-a ajuns deja.
Tocmai de aceea e ca și când toată canicula asta care o simțim acum, Așa. de fapt sunt niște coduri forțate care o primim de la soarele central, tocmai pentru a ne activa forțat conștiința. Pare nebenefic, da, pentru că pentru noi în fizic este un disconfort, da, dar este foarte mult este foarte mult confort interior prin ceea ce se întâmplă acum. Așadar, teoria mea de acum 5 ani, cum că încălzirea globală este direct proporțională cu trezirea conștiinței, este corectă, da? Corect, că m-ați da. legat atunci, că nu are nicio legătură. Eram convinsă că are, iată. Acum s-a înțeles, s-a aflat, ne-am lămurit. Deci, în ritmul în care temperatura pe pământ, pe Terra crește și conștiința crește, teoretic nicio legătură, dar în subtil, cu siguranță, iată că este o legătură. Sunt niște coduri, sunt niște impulsuri transmise la frecvență înaltă care determină foarte multe, foarte multe ființe care supraveghează acest proces și care forțează acest proces. Unele dintre ele sunt solarienii. Sunt pe pământ? Nu. În soare. Și spiritul meu spune exact așa. În soare, care amintește Ioanei că nu e soare, nu e foc. Soarele este energie plasmatică. Nu e foc. Vorbim de soarele pe care îl vedem noi sau soarele central? Corect. Asta și. Da, știi. Și. Și celălalt tot așa e. Și, da. Nu este foc, este energie, da? Este o energie plasmatică foarte, foarte ridicată și îmi arată chestia aia cu avionul. De ce cu cât, chiar dacă e caniculă aici, de ce cu cât te ridici mai aproape de soare se face din ce în ce mai frig? Ca să poată să înțeleagă orice conștiință. Soarele nu e foc. Pământul, atmosfera Pământului este încălzită cu lumina, cu codurile care vin de la soare. Cândva de mult am întâlnit informația că în soare există zeități, există manipulatori, există la fel aceleași entități care au interes asupra Pământului, nu știu în ce măsură. Nu. Este o energie plasmatică prea înaltă ca să existe entități manipulatoare, nu compara cu Luna, care este un satelit, dar un satelit artificial, da. Scuzătoare pentru... Da. Total. M-am mirat atunci când am auzit că și în soare este, da? Deci, iată că nu e adevărat. Foarte bine. Hai să mergem mai departe. A tăiat cordoanele, ce a făcut? A curățat cordoanele, așa, a selectat foarte bine informația care a trimis-o pe cordoanele respective, a tăiat majoritatea cordoanelor cu persoanele vii, da? În schimb, în partea asta la transgenerațional, nu. Bine, e destul de matur, știe ce are de făcut, noi mai dăm noi informații pentru că el decide ce să facă. Nu e timpul, la muzică spune. Corect. E mare lucru că e conștient de tot ce se întâmplă în jurul lui și își alege singur timpul. Și transmite mamei, care e ca un vultur, mi-arată. Exact așa a făcut ochii și mâinile, știi, ca un vultur. Păpuiul lui, da. La tot ce îi transmite și mamei și o roagă foarte frumos să nu-i mai dea informația, adică să nu mai facă chestiile astea în locul lui. Adică să discute în fizic și ceea ce alege el. Corect. Să nu-i mai transmită în subliminal. Probabil că ea mai vorbea cu el în subliminal, îi mai trimitea niște informații vrând nevrând. A mai făcut și chestii. Refuza. A mai făcut și chestii să scoată cordoane din el și nu ceva de genul ca să-i facă pe plac. A lăsat-o pe moment după care el le-a reactivat. Deci, încă o dată, să fim atenți la ce transmitem chiar și în subliminal, fără să vorbim în fizic cu el. E de preferat să vorbim în fizic.
în subliminal doar să fii sănătos, să fii voios, să fii fericit, mă gândesc Amalia, da? Decât chestii de-astea benefice, de bucurie, de fericire. Și în subliminal se poate discuta, nu oricând și nu oricum, dar se poate discuta în sensul că, uite, eu am ajuns la informația asta sau mie mi-este utilă informația asta, uite, îți arăt și ție informația respectivă sau uite, eu ți-o transfer și ție. Dacă vrei să te folosești de ea și crezi că ți este utilă, bine. Dacă nu, iarăși bine. Ok. Nu cu titlul de neapărat, de trebuie, cu titlul de trebuie, știi? Trebuie să faci aia, trebuie să faci aia. Nimic nu trebuie doar în fizic. Și asta că este ca un fel de convingere limitativă, dar nimic nu trebuie. Da, nici în fizic nu se mai folosește trebuie. Bun, așa. Bun, am terminat capitolul ăsta, da? Da. Hai să-i facem conexiunea cu energia pură a Pământului și să-i transmitem, să-l rugăm, dacă dorește, acum că este, iată, mai liber și în măsură să-și imagineze două fascicule de lumină pe care să le trimită în centrul Pământului, acolo unde se întâlnește cu energia pură, conștiința, cu sursa, cu sufletul Pământului, cu spiritul Pământului și să mulțumească pentru experiențele, dacă n-a făcut-o până acum, să mulțumească pentru experiențele avute, pentru tot ceea ce i-a oferit Pământul, energie, hrană, magnetism, putere, stabilitate, să mulțumească cu iubire și să se întoarcă înapoi, conștientizând această iubire a Pământului, cum urcă în corpul lui până în creștetul capului și își încarcă tot corpul, toate celulele, pentru a se regenera, pentru a se vindeca, pentru a se iubi, pentru a se simți puternic, până în câmpurile lui, până în creștetul capului. Și de acolo roagă spiritul să-și facă conexiunea cu sursa. Ia uite-te, ea avea conexiunea cu sursa? Da. Bun. Să-și întărească această conexiune cu energia pură a sursei și conștiinței universale. Să-și caute matricea originală cu toate capacitățile lui, cu puterea lui, cu capacitatea de a acționa așa cum își dorește el, cu toate talentele, valorile, aptitudinile, talentele lui, să le folosească aici, în această viață. Să-și activeze toate memoriile și puterea inimii, să-și accepte și să integreze energia masculină cu energia feminină, cu siguranță că e conștient de această necesitate. Și să vedem dacă este de acord să-și integreze cele trei părți, suflet, spirit și mintea fizică, astfel încât să formeze un corp unitar foarte bine și să fie perfect echilibrat, atât cât se poate și cum se poate. Extindem și curățăm. Ce să-i curățăm? Casa, cu spațiul lui, cu obiectele lui, la școală, locul lui, banca lui. Acum, e în vacanță, dar eventualul loc viitor, cărările pe unde trece. Și ce să... A curățat? E conștient de ce să facă, cum să facă? Da, curăță, atât doar că mă uitam la spiritul lui și la partea lui subliminală, cum mă instruiau ce să-i spun ca și mesaj pentru partea fizică. E ceva de genul, de fiecare dată când va intra într-un conflict, fie că este profesor, fie că este mamă, fie că este coleg sau prieten, să-și activeze imediat filtrul compasiunii prin care să-i privească
Pentru că în cazul lui, cei care vin cu conflicte la adresa lui, clar are un motiv, cum să spun, de conștientizare pentru mentalul lui și pentru structurile lui fizice. Tocmai de aceea, imediat cum bagă filtrul compasiunii prin care să-i privească, fără să acționeze neapărat să întrețină conflictul respectiv, o să vadă că o să-i aducă foarte multe avantaje. Da, și mă gândeam că să vadă unde a acumulat el nemulțumire, nu știu dacă am vorbit despre asta, nu mai mi-amintesc, nemulțumirile lui față de societate, față de sistem, față de faptul că oamenii nu sunt activi, nu execută așa cum ar trebui, corect și la timp, schimbarea. Și toate aceste nemulțumiri acumulate, frustrări, nemulțumiri. Era o remarcă. Dacă are cumva aceste emoții pe undeva nu le ascunse, scoate. Nu le scoate, le are, dar nu le scoate. Dar chestia asta era o remarcă de dragul discuției, l-am auzit că spune. Înseamnă că e conștient că asta e lumea. Pentru că este foarte simplu să stai să-ți dai cu părerea și este mai greu să acționezi. Tocmai de aceea se mai cere și acțiune. Pentru că o roșie în fizic, o roșie nu crește și nu se face roșie doar stând și gândindu-te la ea. În fizic trebuie să duci să o plantezi, trebuie să duci să uzi, trebuie să duci să-i dau apă, să-i dai apă, să-i dai... Da. În fizic trebuie să faci o acțiune. Da. Și este foarte important, dacă vezi că la vecinul peste gard roșiile nu s-au făcut, chiar dacă el este urâcios, să te duci când s-au făcut ale tale două, mănâncă tu una, deci lui una. Suntem departe de... Da? Bună. Bun exemplu. Cât sunteți departe, nu mai vă plângeți că vă merge totul nasol. Pentru că întotdeauna atrageți conform acțiunilor voastre. Pe telepatie și pe mental, în energetic. Stați foarte bine. Dar conform regulii, gândul, vorba și fapta trebuie să fie aceeași. Adică să facem și ce gândim și ce vorbim, da? Nu una să zicem și alta să facem. Până la cel mai mare nivel. De la cel mai mic până la cel mai mare nivel. Spiritul meu spune că e un trend în fizic să ne văităm și să stăm în meditație și să așteptăm. Așa, și cu capul în sus. Că spiritul meu zice că avem senzația că dacă nu ridicăm capul în sus, nu ne vede sursa, știi? Da, într-adevăr, sunt mulți care stau așa. Se duc pe munți, se duc așa, se retrag și stau în meditație considerând că schimbă lumea. Doar așa, uite că nu e chiar așa, consideră că schimbă lumea pentru că ei stă în meditație pentru ei, din pur egoism, pentru că au auzit că suntem individuali, dar noi suntem puși la comun. Dacă noi am stat în meditație și ne-am imaginat că prietenii noștri sunt bine, că prietenii noștri sunt sănătoși, că suntem cu toții la un grătar sau la o masă frumoasă și că toți sunt fără griji, adică gen am meditat la comun pentru toți, nu la comun. Benefic pentru toți. Gândim pentru noi, gândim și pentru ei. Asta da, o acțiune, o meditație benefică, pardon. O meditație benefică, da. Înțelegi? Dar dacă noi stăm în meditație pentru noi și ne imaginăm că noi suntem cei mai sus și cum la noi vin milioane de euro după peste tot și nu ne interesează restul, da? Pentru că fiecare e în realitatea lui și fiecare este individual de noi, mai avem multe de învățat. Adică fiecare lucrează pentru el în loc să lucrăm pentru toți, măcar așa cum ai spus tu, din punctul ăsta de vedere al meditației. Foarte multe mai avem de învățat, dar stăm foarte bine la capitolul văitat și plângere de milă, deci la chestia asta ne cunoaște tot astralul. Tocmai de aceea nici nu ni se permite să ne folosim liberul arbitru la capacitate maximă, pentru că e ca și când urci un copil de clasa 5-a, îl urci la volanul unei mașini și dai drumul pe stradă. Bun. Ultimul punct era cum ieșim din Matrix. Nu știu dacă ai dat explicație părții fizice.
Cum ieșim din Matrix? Da. Avem toate informațiile, spune spiritul tău, la cum ieșim din Matrix. De ce am vrea să ieșim din Matrix când noi venim ca tâmpiții, exact așa se exprimă, ca tâmpiții vieți la rând și noi nu învățăm absolut nimic? Stai un pic, dacă ne propunem să ieșim din Matrix, nu mai venim ca tâmpiții înapoi. Chiar dacă nu ne amintim sau nu învățăm nimic. Nu mai venim și gata, punem stop joc și nu mai jucăm. Am jucat tabinet până acum, am pierdut de atâtea ori, nu mai vreau să joc. Nu e așa? Nu, spiritul tău nu e de acord cu chestia asta și spune, ok, dacă asta îți place să auzi că ești din Matrix, ok, asta ți se va spune că ești din Matrix. Nu are de gând să se mai contrazică cu tine, doar că ca parte subliminală, jocul este altfel perceput. Da. N-avem cum să ieșim din Matrix când noi aici în fizic nu ne ajutăm absolut deloc între noi. N-am învățat nimic. Iar ca noi să ieșim acum din Matrix, oricât ne-am curățat noi de programele alea spune că trebuie să le integrăm și să le conștientizăm. Din moment ce am integrat și le-am conștientizat, dacă de-aia se reactivează majoritatea dintre ele, că n-am făcut nimic pentru a le schimba. Noi doar nu ne place suferința, pac, o luăm și o aruncăm, o destructurăm, o transformăm. Dar dacă am face toate chestiile astea, ok, am învățat suferința, hai să vedem cum pot să-l ajut și pe celălalt să învețe mai repede ce e suferința și să scape de ea, să ne ajutăm, da? E ca și când, e un exemplu prea macabru, dar trebuie să-l spun. Spune-l. Am crezut că e mai serios spiritul tău. Spune exact așa. Păi e prea serios de aia. Da, e dureros. Da. Spune exact așa, câți dintre voi vă dați spiritual? Toți, da? Toți ați ieșit în doctrina religioasă, măcar acolo vă duceați și dădeați bani zeității, vă chema popa, luați covoarele, zugrăveați, puneați bani să faceți bine, de fală, nu că simțeați înăuntru, dar puneați toți acolo, vă ajutați. Câți dintre voi spiritualii care credeți că voi acum percepeți lucrurile din alt punct de vedere, v-ați dus și ați dus alimente unui copil la un orfelinat? Câți dintre voi vă îngrijiți de copiii aceia care ei sunt în formare? Din punctul vostru de vedere aici în fizic, voi credeți copiii respectiv și-au ales o lecție și că ei trebuie să treacă singuri prin ea. Total greșit. Acțiunea la voi este total zero. Cât timp voi aveți bani, cât timp voi stați bine, asta este tot ce contează. Dar aici, în fizic, nu puteți să stați toți bine. Nu puteți. N-aveți cum, nu învățați nimic. Nu sunteți ținuți de fizic prea mult timp dacă sunteți bine. Aici nu înțelegeți voi. Așa că până când nu ieșiți, cum să spun, ceva de genul, am venit în grup, în ghilimele, cam în grup trebuie să ieșim. Tocmai de aceea venim pe rând. Ce ne-a rezolvat transgeneraționalul, vin eu. Da, nu. Da, nu mai dau exemplu ăsta. Nu, dar e perfect. De ce? Așa este. Da. Bună lecție. Deci, lecțiile de viață au continuat și în episodul ăsta, Amalia, mulțumim. Bun, s-a curățat ce a fost de curățat, da? Da, recomandările le-ai făcut, robinetul abundenței nu e cazul la el. E în formare, să știi. E în formare. Acum că s-a mai curățat, conștientizarea a mai crescut sau ce zice despre asta? A început să râdă și a zis, nu ți-am spus că în energeticul am 100%? Energia sufletului acum cum e? Era 100% și în fizic, dar nu va sta. Da, sigur că. Păi, cam atâta. Mama, dacă ne dă acceptul de publicare, și închidem, sau dacă mai ai întrebări, nu știu dacă el nu e aici, dacă... Da, mama are foarte multe întrebări, zice, în fizic. Mama vrea să știe tot, mama e foarte curioasă de felul ei. Pe mine am o singură întrebare. Deci eu, înainte să-l programez la sesiune, care a fost inițiativa lui, da,
la un moment dat, la început, într-adevăr, am avut tendința de a insista înainte, pentru că își dăduse acordul Elisabeta și a făcut. Am avut tendința să insist, după care l-am lăsat în pace. După nu știu cât timp, mi-a zis singur că vrea. L-am mai întrebat de câteva ori înainte să-i fac programarea. După care, acum îmi spunea, mai ține mult că, uite, tu m-ai pus să fac. Păi, Înțelegi? Păi, da, dar de asemenea, cu lucratul... E vârsta, să subliniem că are doar 14 ani și un copil în fizic la 14 ani, sigur că are răzgândeli. Da, după care și cu lucratul pe el. Am lucrat cu acordul lui, să zicem, vine singur, știi, de exemplu... Când are nevoie, te roagă să-i lucrezi, că nu zice de ce ai făcut. Da, cam așa. Nu, singur îmi aduce material biologic, de exemplu, unghii sau așa, când își taie unghiile, mi le aduce. Adică... Asta ziceam, răzgândeala de 14 ani. Am încercat, chiar dacă sunt mici, să nu trec pe... Într-adevăr că am tendința să le dau anumite informații, lui mai puțin, mai mult cu fata. Spune dacă ai întrebări, Ana. Nu, ceea ce privește e de acord. L-am întrebat dacă vrea să publicăm. Parcă mi-a zis un da așa că hai că știu că tu vrei. Nu știu, să întrebăm. Bun, partea răspunsul este da. Răspunsul este da, dar după aceea mai vorbim, nu public, până nu-mi dai încă o dată răspunsul atunci, Ana. Da? Răspunsul meu este da, dar acum nu știu, răspunsul lui a fost din vârful buzelor cumva. Amalia se pronunță acolo într-un fel? În partea subliminală? Partea subliminală nu o deranjează, expunerea. Okay. Pentru că mi se par informațiile foarte utile și foarte bune, oricum și pentru toată lumea, sigur că da. Partea subliminală spune că nu are absolut nimic împotrivă, măcar de s-ar deschide neuronii tuturor umanilor în fizic. Da. Ar fi foarte fericit să se facă chestia asta, doar că lui îi plac faptele concrete atât în fizic cât și în energetic. Și spune exact așa, în loc să vă apucați și să lucrați pe traume și să lucrați pe tot felul de energii blocatoare, da, care considerați voi că sunteți blocatoare, mai bine uniți-vă cu toții și schimbați sistemul, pentru că sistemul este obligat să se plieze după bunul vostru plac, după buna voastră o rânduire interioară. Corect. E ceva de genul, ca lui să-i fi captat în fizic atenția foarte mult, tu trebuia să-i lucrezi lui pe școală. I-am lucrat pe mersul la școală și pe... Ei lucrat pe mers la școală, nu ei lucrat pe schimbarea școlii după preferințele lor. Aici nu, este diferența. Nici măcar nu mi-a trecut prin cap, n-am știut că... Adică să urmeze școala în felul lui, în direcția lui, să-și aleagă școala exact singur. Așa, în fizic, da? În fizic se supune votului, că nu sunteți regali. În fizic se supune votului orice candidat la președinție. Corect? Corect. Da. De ce în fizic nu sunt și copiii chemați la vot pentru program, pentru materii, pentru absolut tot? De ce? Nu vi se pare o foarte mare discriminare? Acum au început să se trezească și ei și le mai cere opinia, am văzut. Se fac adunări, se fac ședințe cu ei, se spun opinii, păreri. Da, nu știu la ei cum e, dar în România s-a început demersul ăsta. Firav, dar s-a început. Bun. Mulțumim atunci. Mai aveți ceva de spus? Eu nu. Nu. Bine, mulțumesc. Mulțumim.